Hello și bine v-am găsit la mine pe canal. Pentru astăzi vreau să vă prezint câteva parfumuri potrivite pentru sezonul rece, în opinia mea. Cu siguranță ar mai fi și altele. Acestea sunt cele care mi-au venit mie prima dată în minte când m-am gândit la parfumuri pentru sezonul rece. Eu nu sunt experimentată în domeniul ăsta cu parfumuri, eu o să vă spun pur și simplu ce mi se pare mie pentru sezonul rece, ce îmi place mie. Îmi plac parfumurile, într-adevăr, dar o să vă spun părerea mea, ce mi se potrivește mie și dacă vreți să vă inspirați sau nu știți ce parfum să vă mai cumpărați sau vreți să aflați părerea mea despre un parfum, urmăriți în continuare. Eu am aici pe masă foarte multe parfumuri, o să încep într-o ordine aleatorie. Mi le-am scris pe o foaie, mi-am scris și ce note au și cam așa. La unele am păstrat și ambalajul. Da, să vedem, o să începem prima dată cu ceva aici lângă mine și care este și primul pe foaie. Camra, varianta cu cafea. Îmi place foarte mult și cum se prezintă, cum este ambalajul, foarte frumos. Acesta este. Eu Camra simplu nu l-am încercat, dar am înțeles că este cam la fel cu acesta, doar că acesta are în plus nota de cafea, de cappuccino, mi se pare mie. Foarte bine miroase și e extrem de puternic, dar e foarte fain. Are note de vârf ghimbir, scorțișoară, cardamom, note de mijloc flori albe, praline, fructe confiate și note de bază mosc, vanilie, cafea și boabe de tonka. Deci parfumul ăsta proiectează, se simte foarte mult. Adică eu în general nu mai simt un parfum, l-am dat pe mine și nu-l mai simt neapărat după ceva timp. Dar ăsta, pe acesta chiar îl simt ore bune. Miroase foarte frumos a cappuccino, a vanilie, a scorțișoară, e foarte fain. Și cred că acesta este potrivit și pentru bărbați, adică e unisex oricum. Și da, e super. Bun. Mai departe, am un parfum care nu pot să zic că e neapărat foarte mult pe gustul meu, dar e ok. Este acesta, care clar e potrivit pentru sezonul rece, după cum vedeți și numele. Sticla este foarte frumoasă. Acesta ar fi după Kayali Vanilla Royal. Și mai era ceva, Vanilla Royal. Nu mai știu, în fine, după Kayali. Este foarte frumos, este o sticlă foarte frumoasă. Eu nu am mirosit Kayali Vanilla Royal ca să vă spun dacă este dupe sau nu. Dar ce pot să spun despre asta? M-am plecat să las parfumurile jos pentru că aici pe masă am plin. Ce pot să spun despre asta? Miroase bine, nu este... V-am spus, nu este neapărat 100% pe gustul meu, ce sticluță frumoasă are, dar este ok. Ca note de vârf are rom, vanilie, orhidee, iasomie, note de mijloc, vanilie, cremă de zahăr ars, note picante și note de bază paciuli, zahăr brun, ud, ambră și mosc. Mie mi se pare că miroase cam mult a paciulii, că dacă ar miroase puțin mai mult a vanilie și a cremă de zahăr ars, cu siguranță mi-ar plăcea mai mult, dar nu e un parfum rău și cu siguranță o să-l port, adică, na, e ok per total. Merită să-l încercați. Bun, mai departe, o să le dau mai încolo pe cele sau o să le pun jos, de aia mă plec, ca să am mai mult loc aici. Mai departe, asta îmi place foarte mult, Emir Vu Patisserie,
care este clonă după Italica de la Casa Morati. Eu am mirosit Italica și chiar pot să spun că seamănă foarte bine. Adică dacă mi-ar da cineva să miros, nu știu, Italica și ăsta, nu știu dacă aș face neapărat diferența. Să zic care e care. Miroase foarte frumos. Are ca note mandarină, șofran, cardamon, trandafir, măr, lapte, migdale, vanilie, lemn de santal. Deci cum miroase? Superb! Eu simt foarte mult notele de migdale. Și nu știu, se simte, zici că, după cum e și numele, zici că ai intrat într-o patiserie. E foarte frumos. Deci miroase a migdale, a lapte, a patiserie. Da. Nu știu ce să vă mai spun despre el, dacă ați testat Italica, dacă vă place Italica, puteți să-l testați și pe ăsta, este la un preț mult mai bun. Da, cam atât. Acum vreau să vă arăt două parfumuri care ar fi inspirate din Bianco Latte. Și anume Eclair. Sunt foarte populare parfumurile acestea acum. Și Caramel Cascade. Bun. Ca note de vârf au caramel, lapte, zahăr, flori albe, miere, vanilie, pralină, mosc. Mie îmi plac foarte mult ambele. Deci ambele le ador. Caramel Cascade. Se spune că ar avea o notă plasticoasă la început. Nu știu, dar mie îmi place. Într-adevăr are un miros ca un fel de plastilină. Dar pe mine nu mă deranjează. Chiar îmi place foarte mult. Deci e foarte fain, nu știu. Am văzut foarte multe persoane care spuneau că nu e pe gustul lor, dar pe gustul meu e cu siguranță și chiar îmi place. Despre Eclair, într-adevăr, acesta este puțin mai asemănător cu Bianco Latte, e puțin mai dulce, nu are nota aceea în deschidere. E foarte fain și ăsta. N-am ce să spun. Îmi place, mie-mi plac amândouă. Se simt notele de caramel, de miere, de lapte. Cred că au devenit parfumurile mele preferate amândouă. Amândouă rezistă, amândouă sunt... Nu știu, chiar îmi plac ambele. Sunt super. Acestea. Mai departe, am un parfum Rolling Love, îi spune, de la Eva Daniela. Acesta este de pe parfumat. Multe dintre ele sunt de pe parfumat, Dubai Collection, nu mai știu de unde, în fine. Acesta ar fi după Kilian, Rolling in Love. Și asta e foarte fain. Se simte așa ca o dulceață pe piele parfumul ăsta. Deci, nu știu, îmi place mult. Simt note de vanilie, migdale, e foarte fain. Ia să vedem, note de vârf, lapte, migdale, ambretă, note de mijloc, stânjenel și freze, note de bază, tuberoză, vanilie, boabe de tonca și mosc. Da, deci e foarte frumos. E dulce, într-adevăr e dulce. Dar mie îmi place, nu știu cum să spun. Dacă ați acesta nu l-am testat, Kilian Rolling in Love nu l-am testat, dar dacă vă place, puteți să-l testați și pe acesta, să vedeți dacă se aseamănă, dacă mie îmi place foarte mult. Și chiar ar trebui să-l folosesc mai mult, că nu l-am prea folosit. Deci super. Da. Chiar îmi place. Bun, mai departe. Că tot am vorbit despre Kilian. Am și două dupuri după Angel Share. Eu am avut încă două clone după Angel Share de la Kilian. Unul de la Shaik și unul de la Marhaba, sper că zic bine. Cel de la Shaik foarte mult mi-a plăcut. Cred că o să-l recumpăr. Acela mi se pare cel mai bun dintre toate pe care le-am avut, dar le-am terminat. Shaik și Marhaba le-am terminat și am mai rămas cu astea. Cocktail Intens și ăsta de la Zara, Sun Desert at Sunset.
și Cocktail Intens. Sunt foarte bune. Cocktail Intens îmi place puțin mai mult, vreau să vă citesc și notele. Îmi place puțin mai mult decât acesta de la Zara, dar cel mai mult îmi place cel de la Shake. Note de vârf coniac, note de mijloc scorțișoară, boabe de tonka, stejar. Note de bază pralină, vanilie, lemn de santal. Deci miroase. Cred că cam toate aveți o clonă după Angel Share. Miroase a plăcintă cu mere cu coniac. În acesta de la Zara nu se simte coniacul foarte tare. Se simte mai mult o plăcintă cu măr. În acesta, da, se simte un pic și coniacul. Dar problema cu ele este că nu rezistă chiar așa mult. Cel de la Shake, n-am ce spune, chiar m-a rezistat super mult. Dar, na, asta este eu. Acum am și clonele astea, trebuie să le folosesc și pe astea. Dar, na. Bun, sunt foarte multe clone oricum după Angel Share, deci aveți de unde alege. Fiecare are câte ceva, ba mai mult coniac, ba mai mult se simte nota aceea de coniac, ba mai mult nota de scorțișoară, deci și Camra s-ar spune că ar fi o inspirație după Angel Share. Mie nu mi se pare, cel puțin varianta asta pe care o am eu cu cafea, nu mi se pare. Nu știu cel original, cel simplu, că v-am zis că nu l-am mirosit, dar am înțeles că ar avea ceva, dar nu 100%. Bun, mai departe. Ăsta. Pe acesta îl căutam, că ăsta este următorul pe listă. Am Emir Campfire, care este copie după By the Fireplace de la Maison Margiela. Știți cum miroase acesta, că și acesta este foarte popular, este mai toată lumea l-a mirosit cel puțin odată. În fine, miroasea șemineu, foc de tabără, note de vârf cuișoare, piper roz, floare de portocal, note de mijloc castan, lemn de guiac, ienupăr și note de bază, vanilie, balsam peru, cașmeran. Bun, acestea s-ar putea să nu fie pe placul tuturor. Că, na, cum am zis, miroase un pic a foc, a lemne, deci s-ar putea să nu fie neapărat pe gustul tuturor. Mie îmi place, mi se pare potrivit pentru sezonul rece. Să-l arăt și mai de aproape. Mi se pare potrivit. Na, nu știu ce să spun mai mult. Este ok. E fain, mie îmi place. Trebuie să-l mirosiți înainte să vi-l cumpărați, pentru că, na, v-am spus. Depinde, dacă vă plac parfumurile foarte dulci, e foarte probabil să nu vă placă acesta. Dar trebuie testat. Și mai am încă un parfum de la Gloria Parfum, Lira X, care este după Lira de la Casa Morati. Așa este. Acesta nu știu ce să zic neapărat despre el, că ar fi numai pentru sezonul rece. E posibil să se potrivească și pentru sezonul cald. Nu l-am testat, dar o să încerc. Mie miroase a nu știu, a panetone cu coajă de portocală, cu lămâie. Da, miroase fain. E ok, îmi place. Lira X. Note de vârf, portocală, sângerie, bergamot, lavandă, notele de mijloc, scorțișoară, lemn dulce și asomie și notele de bază, caramel, vanilie și mosc. Da, cum am zis, ar putea potrivi și în sezonul mai cald, o să-l testez să văd, dar se potrivește foarte bine și acum. Da. Să vedem dacă mai am vreun parfum, eu cred că nu. Da, nu mai am nici aici pe listă. Bun, deci cam acestea au fost parfumurile pe care eu le-am considerat potrivite pentru acest sezon. V-am zis, cu siguranță mai sunt și acestea mi-au venit prima dată în minte.
să-mi scrieți în comentarii care sunt și parfumurile voastre preferate pentru sezonul acesta, mai friguros. Și dacă ați încercat ceva din ce v-am prezentat sau vreți să încercați ceva, aștept să vorbim acolo. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la un alt videoclip.